Moldova, țară plină de lux, patrioți și cetățeni minunați. În Moldova poți găsi tot ce vrei pentru a trăi de la un mod de viață de bomjaric până la un mod de viață luxos. Avem construcții de calitate, avem chiar și hotele. Desigur, Moldova nu este o țară dezvoltată doar în lux. Avem oameni de știință, Undiță telescopică, Undică celocopeniță. stomatologie, Stația mă la tățenine. teleenciclopedie. Telocopățe din ea. cetățeni deștepți. Nici dacă nu are crișa, nici fântâna nu te ajută. Eu o spun. Dacă aiuriesc ca mușia, ca mătii nu te ajută. Dar cel mai important, avem drumuri de calitate. Moldova on sale, doar 2,50 lei, nu ratați ocazia!